Salutare tuturor, numele meu este Seco și astăzi o să jucăm un meci de CS. Am reușit să-l fac să pot să filmez. N-am mai jucat de foarte mult timp CS, cam de vreo 4 ani, 5 ani, nu știu să zic sincer, și s-a cam schimbat meciul, deci o să fiu... Jocul s-a cam schimbat, deci o să fiu cam paletă, să zic așa. Mi-am pierdut și contul vechi de Steam, nu-l mai găsesc. Pe acesta n-am Prime, o să-l și cumpăr Prime-ul curând. Deci eu joc pe Mirage, e singura hartă care îmi place, așa că să dăm să caute meci. O să urmeze și un live mâine sau apoi mâine cred. Pe seară pot să jucăm CS, poate un GTA 5. O să mai continuăm la My Summer Car și poate mai jucăm și un PUBG, nu știu, să vedem, să-l instalez, să vedem cum merge, cum rulează. Da, eu zic că o să ruleze și o să meargă bine. Asta am vrut să zic acum, dacă ne găsește meci cum mi-a găsit și azi meciuri, că mi-a jucat vreo 2-3 meciuri să mai intru puțin în mână, ar trebui să găsească repede. Da, ar accepta și cu echipierii sau adversarii noștri, ar fi foarte, foarte bine. Da. Din păcate, n-am putut să intrăm în meci. Sunt foarte curios cum o să mă joc. Mai ales că acum că filmez, poate o să joc mai prost ca de obicei. Dar încerc să-mi dau silința, că se poate de bine. Mi-am pierdut și skin-ul, mi-am pierdut absolut tot, dar am uitat să-mi iau USP-ul și să bag pe 200, să bag UMP-ul pe PCT. M-am zis că trag mai ca paleta, așa. Cândva jucam și-o bine. First half. Hello, hello. Eu de regulă merg în A, dar nu prea am țintă cu pe 2000. Da, are hack în prima cap. Go away, go away. Mi-a dat din prima cap, deci nici n-a apărut bine. Direct cap. Dacă s-ar mișca bine băieții, am avea o șansă să câștigăm. Da. Șanse 0. Asta. Să mai dau puțin talentele cu Deagle-ul, că eram foarte bun cu Deagle-ul înainte. N-ai, are hack. Cum am nimerit eu fix meciul ăsta cu hackerul ăsta? Asta nu înțeleg. Foarte prost meciul. Efectiv și-a luat neghevul și trage peste tot.
Nu înțeleg de ce ai mai juca CS dacă joci cu hack. Eu asta nu înțeleg. Și asta nu am înțeles și nu o să înțeleg niciodată. Sper ca rundele viitoare să nu uit să-mi bag USB-ul. Deci efectiv nu ai ce să-i faci pe ăluia de aici. Vine rush B. De fapt vine rush A cu ăla și are și hack. Stairs. În sfârșit și-a scos hack-ul. Sper să putem să dăm comeback. Nu pot să-mi iau arma mea de suflete în 4 a 1S-ul. Cred că tot să merg tot pe MP5. E un pic mai precisă decât mai precis decât ăla. Decât pe 90. Ăla când a sărit acolo. Deci eu din meciul ăsta nu înțeleg absolut nimic. Și am un kill abia. S-a și activat la iarăși. Nice job. Trebuie să-mi cumpăr Prime-ul ăla neapărat. Pentru că nu vreau să mai dau de asemenea chestii, mai ales dacă o să fac și live cu jocul. E pe egal cu 0 dacă joc așa. Mai este al 3-lea meci. Nu vă așteptați să joc foarte bine. Da, iarăși vin pe mid. Dacă știe că sunt aici, are și wall și aim. Da, cred că e și aici. Cum a putut să mă vadă? Nu înțeleg. Da, și a venit și asta, să cureți. Al meu cu pucioasa pe mid. Are ping-ul 700. Bani avem, suntem vai de capul nostru. Mi-au un polar, o seringă. Poate reușesc să fac ceva cu ea. Dacă vine pe... Da. Și prin smoke, și cap, și instant. Mai zic ceva. Dacă aș putea renunța la meciul ăsta, să joc altul, pentru că e foarte plictisitor. Dar n-am ce să fac. Cum votam? Că nu mai țin minte. Vreau să votez
să... Team surrender match. Wow, a venit bossul în oraș. Dar o să vină și gosul ăsta. Și o să-mi strice Feng Shui-ul. De unde a apărut, frate? Eu nu pot să înțeleg de unde a apărut. Nice. Oh, nu și MVP. 3 kill-uri. Sper să nu mă joace băiatul ăla cu hack-uri, că sincer e foarte urât să joci cu hack-uri. Nu-ți dă posibilitatea să faci absolut nimic. A trecut unul. E unul mid. One mid. Ia, e fix ăla cu hack. Și ia că sunt acolo. One connector. Don't push. Mă mir cum a reușit să-l omoare. Dacă o să fac live mâine trebuie să văd cum fac setările pentru... Da, nu mi-a luat armură, știu, dar presupun că o armă e mai bună decât o armură, pentru că dacă n-am armă, cu ce omor? Să văd cum fac setările, să fac toate chestiile alea, mă depășesc oarecum, dar ușor învăț și eu și le fac. Mamă! Zdrobitorul de creier. M-a luat din toate părțile. M-au luat din toate părțile. Tree ramp. Perfect, ne-ai și un jucător. Ce vreme mult de la viață. Bine, măcar că e 5-3, dar... One ramp.
Good job. Iar apăs timeout. Se activează din nou sau își scoate eco. 100%. Stăm bine pe primul loc. 6 kill-uri. Am murit de 9 ori în fiecare rundă. Asisturi 4. Damage 130. E bine că suntem pe primul loc. Ia să-mi iau și un kit diffuse din ăsta. Și să-mi iau, nu, Famasul. Cred că tot pe ăsta mi-l iau, că vreau să joc cât mai low budget, așa, să zic. Până una alta vreau să dau și microfonul mai tare un pic. Pentru că nu știu cum se aude. Cred că acum aud mai bine. Pentru că pe clipul trecut mă auzeam foarte încet și am zis totul să-l dau mai tare. Abia știu să-mi iau și skin-uri din nou, să joc din nou ca lumea. Pentru că, sincer să fiu cu voi, nu jucam așa de prost. Am o idee, flashbang direct pe rampă și am fugit spre ei. One palace. Don't push, don't push. One palace and one ramp. Nu pot să cred așa ceva. One inside. Deci nu pot să cred așa ceva. Ăla are AIM. Are și wall. Acum știe că nu poate să mai... Știe că nu poate să mai avem... Nu mai avem ce să mai facem și l-a scos. Bă, și începusem așa bine meciul.
Nice. Ultima rundă. Cam greu și cam dificil meciul ăsta. Dacă scoate băiatul la Hecu, probabil să câștigăm și noi. Ței. Ca ultima rundă solo. Don't push. Da, foarte greu meciul, sincer, să fiu cu voi. Adică nu știu ce o să facem, sincer, să fiu cu voi aici. Monsters. Ah. Deci efectiv au dat toți puși pe mine. N-ai cu cine, n-ai ce să faci. Probabil deja au bani de seringă, au bani de polar, deci nu știu cât de eficient e push-ul meu pe mid. Da. Și ăla e pe short. One connector and one short. Da. În concluzie, abia aștept să termine meciul. Efectiv nu am ce să faci lui ăsta, pentru că are foarte multe hack-uri. Cred că are și wall, are și aim. Deci nu ai ce să-i faci. Efectiv n-ai ce să-i faci. Poate să iau un flash, un molotov și un de-asta să dau. Dau un flash. I go under. All is B. Efectiv dau mereu de ăla cu hack. Cum e posibil așa ceva?
Da, și dă și... Dă și de asta. Hai mă, lasă-mi pace. Eu zic să nu dăm. Poate reușim, dar nu prea cred. Nu știu ce schimb șmecher aveam pe acá, aveam acela... Aveam pe acela carbon. Nu carbon, nu mai știu cum se mai numea. Era așa ca un fel de carbon cu dungi roșii. Da, carbon, mi se pare că se numea. Hai, tată, mor primul tu. Da. Unde mă duc, dau de el. Degeaba dai tu flash. Degeaba dai flash că l-are hack. Nu mai da să dăm surrender, vorule, că nu dăm. După ce că n-am prime, mai dau și surrender. Și aveam pe M4 A4. Aveam acela Desolate Space, parcă se numea. I'll go fake A, fake B, sorry. Deci mai sunt 2. Normal ar trebui să câștigăm meciul. Da, având în vedere că e ăsta de are hack. Nu prea cred. Plant? CT is very low. Nice. It's very hard. A or B? Rotate B, rotate B. Take the bomb, please. Thank you. Oh, nice. Very nice.
Short. Don't push, don't push, don't push. Nice. Go away, go away. One connector. A încercat o schemă aici, în câte se vede. Ce este ok acum că mi-am montat și eu al doilea monitor. Nu este unul foarte bun, este un monitor de-al meu mai vechi, de la fostul PC, dar este oarecum bun și util, că văd și eu ce filmez. Și văd cât filmez și mai departe. Va omorâ cu așa mai departe, dar azi e vorba mea. Behind! Doamne, cât e de prost! Doamne, cât e de prost! Ultima rundă să ne facem de cap. Iau și un dicoi de toți banii. Am spart toți banii pe arme. A or B? Romanian. Subscribe my channel YouTube. The name is Seco 11. Păi cam atât cu acest episod. Eu am fost Seco, sper că v-a plăcut acest match, chiar dacă a fost și hackerul acela, a fost oarecum interesant. Până data viitoare, ne vedem la un nou episod, cred că mâine, poi mâine, dacă nu la un live. Bye bye!